Salutare și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vom intra într-o analiză extrem de detaliată și complexă despre modul în care puteți depăși obstacole impuse de sistemele legacy și cum să abordezi modernizarea infrastructurii IT a companiei voastre pentru a susține inovația, agilitatea și competitivitatea nu doar în 2025, ci și pe termen lung, într-un mediu de afaceri din ce în ce mai digitalizat și mai dinamic. Sistemele legacy nu mai sunt doar o problemă tehnică sau un inconvenient operațional, ci o provocare strategică ce poate afecta fundamental toate dimensiunile organizației, de la eficiența proceselor interne, securitatea datelor și costurile operaționale, până la capacitatea de inovare, reacția la schimbările de reglementare, satisfacția clienților și chiar cultura organizațională. Fără o strategie clară și coerentă de modernizare, companiile riscă să rămână blocate în trecut, să piardă avantajul competitiv, să devină vulnerabile la atacuri cibernetice, să nu poată răspunde rapid la schimbările legislative sau la așteptările tot mai sofisticate ale clienților și să rateze oportunități de inovare și extindere pe noi piețe. Menținerea sistemelor legacy consumă resurse semnificative, atât financiare cât și umane, ceea ce limitează drastic investițiile în tehnologii noi și reduce capacitatea de adaptare la tendințele pieței, făcând ca orice inițiativă de transformare digitală să fie mult mai dificilă și mai riscantă. Procesul de modernizare a sistemelor legacy trebuie să înceapă cu o analiză detaliată, multidimensională și extrem de riguroasă a infrastructurii IT existente, a proceselor operaționale, a cerințelor de securitate și conformitate, dar și a integrării cu celelalte sisteme critice din organizație. Este esențial să se realizeze un audit tehnic și funcțional al tuturor aplicațiilor, bazelor de date, interfețelor și fluxurilor de date, să se identifice punctele de blocaj, dependențele critice, riscurile de securitate, costurile ascunse și zonele în care lipsa de flexibilitate afectează direct performanța. În multe organizații, sistemele vechi sunt atât de integrate în procesele de business încât orice modificare poate avea efecte neașteptate asupra altor aplicații sau fluxuri de lucru, ceea ce impune o cartografiere detaliată a tuturor dependențelor, o planificare riguroasă a fiecărei etape de modernizare. De asemenea, trebuie analizate costurile reale de întreținere, resursele umane implicate, nivelul de suport disponibil pentru tehnologiile vechi, riscurile de downtime, impactul asupra productivității și gradul de satisfacție al utilizatorilor. Sistemele legacy, deși stabile și mature, devin tot mai costisitoare de întreținut, limitează scalabilitatea, împiedică integrarea cu tehnologii moderne și expun organizația la riscuri de securitate, neconformitate și blocaje operaționale. În 2025, multe organizații mari continuă să aloce peste 80% din bugetul IT pentru menținerea sistemelor legacy, ceea ce blochează inițiativele de transformare digitală, adoptarea AI, automatizarea extinsă sau migrarea către cloud. Fără o strategie de modernizare, companiile rămân vulnerabile la întreruperi operaționale, pierderi de date și eșecuri în livrarea serviciilor către clienți, iar costurile de oportunitate cresc exponențial pe măsură ce concurenții adoptă tehnologii noi și câștigă cotă de piață. Strategiile de modernizare a sistemelor legacy sunt multiple și trebuie alese cu extremă atenție, în funcție de contextul fiecărei organizații, de buget, de resurse interne, de urgența business-ului și de nivelul de risc acceptat. Printre cele mai utilizate abordări se numără replatformarea, care presupune migrarea aplicațiilor pe o platformă nouă cu modificări minime pentru a beneficia de infrastructură modernă fără a schimba logica de business. Refactorizarea, care implică optimizarea incrementală a codului și arhitecturii existente pentru a elimina dependențele și a crește flexibilitatea. Rescrierea completă sau rebuilding, care înseamnă dezvoltarea de la zero a aplicațiilor folosind tehnologii moderne cu avantajul de a elimina definitiv limitările vechiului sistem, dar cu riscuri și costuri mult mai mari. Rehostingul sau lift and shift, care presupune mutarea aplicațiilor în cloud fără modificări majore pentru a câștiga rapid în scalabilitate și eficiența operațională.
Dezasamblarea monoliftului în microservicii, care permite modularizare și evoluția agilă a funcționalităților sau chiar înlocuirea totală cu soluții SaaS moderne atunci când procesele pot fi standardizate și externalizate. Alegerea strategiei potrivite depinde de complexitatea sistemului, de riscurile acceptabile, de buget, de resursele interne, de prioritățile de business, de gradul de integrare cu alte aplicații și de calendarul de implementare. De exemplu, replatformarea și rehosting-ul sunt rapide și cu risc redus, dar pot perpetua limitările vechiului sistem, în timp ce refactorizarea sau rescrierea oferă flexibilitate și inovație, dar implică eforturi și riscuri mai mari, necesitând o planificare atentă, testarea riguroasă și implicarea continuă a standardelor. Alegerea strategiei potrivite depinde de complexitatea sistemului, de riscurile acceptabile, de buget, de resursele interne, de prioritățile de business, de gradul de integrare cu alte aplicații și de calendarul de implementare. De exemplu, replatformarea și rehosting-ul sunt rapide și cu risc redus, dar pot perpetua limitările vechiului sistem, în timp ce refactorizarea sau rescrierea oferă flexibilitate și inovație, dar implică eforturi și riscuri mari, necesitând o planificare atentă, teste riguroase și implicarea continuă a stakeholderilor. În ultimii ani, abordările incrementale bazate pe MVP-uri, dezvoltare agilă, testarea continuă și livrare pe module au devenit preferate deoarece permit modernizarea treptată, validare rapidă a rezultatelor, reducerea riscurilor de business disruption și adaptarea la feedback-ul utilizatorilor. O strategie de succes presupune o evaluare continuă a progresului, capacitatea de a pivota rapid dacă apar obstacole neașteptate și implicarea departamentelor relevante în procesul decizional. Provocările modernizării sistemelor legacy sunt numeroase, complexe și adesea subestimate, depășind cu mult sfera tehnică și extindându-se asupra întregii organizații. Complexitatea arhitecturii, dependențele între aplicații, lipsa documentației actualizate, deficitul de experți în tehnologii vechi, costurile ridicate de mentenanță, riscul de downtime și impactul asupra operațiunilor curente sunt doar câteva dintre dificultățile majore care pot bloca sau încetini modernizarea. Migrarea și curățarea datelor reprezintă o etapă critică, deoarece datele istorice pot fi inconsistente, incomplete sau greu de mapat pe noile structuri, iar orice eroare poate duce la pierderi semnificative sau blocaje operaționale. Integrarea cu procese de business critice și asigurarea continuității serviciilor sunt esențiale pentru a nu afecta experiența utilizatorilor și clienților, iar orice întrerupere neplanificată poate avea consecințe grave asupra reputației și veniturilor companiei. De asemenea, rezistența la schimbare din partea utilizatorilor obișnuiți cu vechile procese și interfețe este o provocare majoră care necesită o strategie solidă de change management, comunicare transparentă și programe de training adaptate pentru a asigura o tranziție lină și o adopție rapidă a noilor sisteme. Fără o cultură organizațională deschisă în schimbare și fără implicarea leadership-ului, modernizarea poate întâmpina blocaje sau poate eșua, iar orice proiect trebuie să aibă un plan de continuitate și de gestionare a riscurilor pentru a face față eventualelor probleme neprevăzute. Tehnologiile emergente și instrumentele digitale sunt aliați esențiali în procesul de modernizare a sistemelor legacy, accelerând și simplificând fiecare etapă a transformării. Automatizarea proceselor repetitive, utilizarea inteligenței artificiale pentru analiza codului și identificarea vulnerabilităților, platforme de cod analysis și testare automată permit accelerarea procesului și reducerea riscurilor asociate modernizării. Adoptarea arhitecturilor API First, microservicii, containerizare și Cloud Native facilitează integrarea cu sisteme moderne, scalabilitatea și reducerea costurilor operaționale pe termen lung, deschizând organizația către ecosisteme digitale complexe și parteneriate strategice. În 2025, platformele de modernizare asistată de AI, instrumentele low-code sau no-code, soluțiile de orchestrare și monitorizare automată devin tot mai accesibile,
democratizând accesul la modernizare și reducând dependența de resurse rare sau consultanți externi costisitori. Instrumente de migrare automată a datelor, testare continuă și monitorizarea performanței permit o tranziție mai sigură, mai rapidă și mai transparentă, cu impact minim asupra operațiunilor curente, iar tehnologiile de virtualizare, infrastructură ca serviciu, platformele de integrare și instrumentele de management al schimbării devin esențiale pentru o modernizare coerentă, sigură și scalabilă. Cele mai bune practici pentru modernizarea sistemelor legacy includ o evaluare detaliată a sistemului existent și a valorii de business, implicarea tuturor stakeholderilor încă din faza de planificare, definirea clară a obiectivelor și a indicatorilor de succes, prioritizarea funcțiilor critice, planificarea incrementală și agilă a proiectului, investiția în training și change management, precum și asigurarea unei comunicări transparente și continue între echipele de IT și business. Este esențial să se dezvolte o cultură organizațională orientată spre inovație și îmbunătățire continuă, să se documenteze fiecare etapă a procesului și să se celebreze succesele intermediare pentru a menține motivația și buy-in-ul echipelor. Colaborarea cu partenerii experimentați în modernizare, utilizarea metodologiilor agile și a instrumentelor de testare automată, precum și abordarea incrementală a migrației, reduc riscurile și accelerează obținerea rezultatelor vizibile. Gestionarea așteptărilor stakeholderilor, comunicarea clară a beneficiilor, a riscurilor și a progresului, precum și implicarea utilizatorilor finali în testare și feedback sunt cruciale pentru succesul proiectului, iar stabilirea unui roadmap clar, definirea proceselor de rollback și evaluarea constantă a maturității digitale a organizației permit adaptarea strategiei la realitățile curente și la evoluția pieței. Studiile de caz recente arată că succesul modernizării depinde de adaptarea strategiei la specificul fiecărei industrii și de colaborarea strânsă între echipele interne și partenerii externi. De exemplu, o instituție financiară care a migrat de la un sistem monolitic la microservicii a redus timpul de lansare a noilor produse de la luni la săptămâni. A scăzut costurile din mentenanță și a crescut satisfacția clienților. În sectorul producției, modernizarea sistemelor a optimizat lanțul de aprovizionare și a redus timpii de oprire, iar în sănătate, modernizarea EHR-urilor a îmbunătățit interoperabilitatea și calitatea serviciilor medicale. Fiecare proiect reușit a avut la bază o evaluare atentă, o strategie incrementală, implicarea stakeholderilor și o combinație inteligentă între expertiza internă și cea externă. Fiecare proiect reușit a avut la bază o evaluare atentă, o strategie incrementală, implicarea stakeholderilor și o combinație inteligentă între expertiza internă și cea externă. Modernizarea a permis nu doar eficientizarea operațiunilor, ci și lansarea unor noi linii de business, integrarea cu parteneri digitali, extinderea pe piețe noi și creșterea rezilienței la șocuri externe, demonstrând că modernizarea nu este doar o chestiune de tehnologie, ci de leadership, colaborare, comunicare și viziune strategică. În concluzie, modernizarea sistemelor legacy reprezintă o oportunitate strategică majoră de a accelera inovația, de a reduce costurile și de a crește securitatea și de a oferi experiențe superioare clienților și angajaților. Succesul depinde de o planificare riguroasă, de alegerea tehnologiilor potrivite, de colaborarea între IT și business, de implicarea continuă a stakeholderilor și o învățare continuă. Dacă vreți să implementați aceste recomandări și să vă modernizați infrastructura IT pentru viitor, intrați pe site-ul din descriere pentru a descoperi soluții personalizate și consultanță digitală fiecărui pas al procesului de transformare digitală.